Salutare toată lumea, eu sunt Luca, vom filma un episod cu FIFA. Dați, intrăm pe FIFA. A jucat, vedeți echipele Manchester City cu, eu sunt Ueți, uitați așa arată echipa. Vom schimba meciul, vreau să joc cu Franța. Intrăm la internațional. Franța. Oh, stați. Franța. Stați-o. Versus Chelsea. Uitați. Karim Benzema. Un pic, vă mă scuzați. Acum intrăm în meci. Mă scuzați un pic. Uitați echipele. Și acum vom juca. Dați să verificăm echipa totuși. Că nu știu cine este. Griezmann va juca în atac în locul lui Benzema. Payet va intra în locul lui Payet și vom juca. Karim Benzema. Matuidi pentru Lacazette. Pierde Lacazette. Hugo Lloris a început. Verane. Lacazette. Lacazette pentru Griezmann. Griezmann cu un șut apără Courtois. Va da corner Payet. Payet joacă scurt. Joacă înapoi pentru Pogba. Dă Courtois, Pogba. Karim Benzema. A intrat prin încercare și va lua cartonaș. Galben. Karim Benzema. Payet. Griezmann va dribla. Griezmann. Payet. Griezmann gol.
Chelsea Franța 1-0. Este FIFA 16, o să vreau să-mi iau FIFA 17 și GTA 5. Și eu voi posta și din GTA 5 și FIFA 17. A șutat Chelsea. William. A șutat. Pogba. A pierdut. Acum este Lacazette cu pasă. Griezmann cu un șut și gol. Dublă Griezmann. Un pasă, n-a fost șut. A dat încet, ați văzut și voi. Foarte încet a dat. Antoine Griezmann. Minutul 21 și minutul 27. A marcat. Aproape gol după gol. 6 minute diferență. Este fault. Matuidi. Trebuie să luăm, să nu ne dea gol. Payet. Pentru Griezmann. Griezmann va dribla. Griezmann. Foarte frumos. Și Griezmann ratează un șut excelent. Putea fi 3-0 și putea face hat-trick. Uitați așa. Pasă și pasă foarte bună. Aici va merge și va păsa pentru Griezmann și Griezmann va șuta. Griezmann hat-trick! Griezmann a făcut hat-trick-ul. În minutul 34 este 3-0 pentru noi. Uitați, hat-trick, vedeți? Griezmann. Și apoi, după ce se va termina meciul, mai o să vreau să vă arăt ceva. Și meciul viitor în FIFA 16, următoarea dată când o să filmez, va urma săptămâna asta sau săptămâna viitoare, duminică, cred că voi posta, voi juca cu femei. Știu că vă mirați, dar se poate juca. Și știu cum. Și vom juca. Griezmann. Griezmann 4-0. Griezmann dă 4 goluri.